Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi filmăm după Du Records. Suntem alături de Marcel, care i-am făcut Gemrush, mă rog. Da, mi-a făcut mie Gemrush-ul și astăzi vom face un episod așa mai special și vom deschide un line în Arena 7. Deci, da, hai să mă câte trofee am. Deci am scăzut în arena, eram arena 8, dar acum Da, tot arena bustat de 9. mine. Și acum eu l-am bustat în jos. Da. Hai, Deci, 2 epice. Deci, da, hai să vedem. Știi, poți să schimbi și legendar dintre astea. Știu că îmi pică legendar, doar dacă am noroc. Deci, da, hai să vedem dacă avem noroc la ceva bun. Dă eu să fac niște desconci. Stai, dă-o leacă. Așa. Uite, vă duci și legendar, vrei? Vă duci la o legendar sub arena care o aveți. Da, de exemplu Electro. Da, vreau Electro. 1, 2, 3, 4, 5. Și asta am văzut-o la Tech cu Luca. Și acum să începem. Hai. Lightning Chest, așa. Nu-i legendar, n-ai noroc. 86 Skeleton Barrel, Skeleton Barrel, Shops, Inferno, Mirror. Ok, Mirror. hai, și vrei să schimbăm. Mirror. X-Bow, tot o schimbăm. Da, Witch, schimbăm. oi mai ai un strike. Tornado. Schimbăm. Nu, Inferno Tower. Da, hai schimbăm Inferno Tower. Deci, Bomb Tower. Da, mai fi lăsat. Inferno Tower, Deci- Bomb Tower aceeași. Acesta a fost chestul. Da, mă bucur că l-am deschis, e foarte bun. Acum Deci, da să dau un meci în arena. Da, hai, el să... Da, eu o să continui videoclipul. Am un deck. Mă rog, dacă vă întrebați ce arena sunt eu, sunt arena 11. Da, el e arena mai mare ca mine. Și l-am rugat, bă, bustează-mă, te rog, în arena 8 înapoi că am scăzut. Pentru că m-a bustat Ionuț. Și da, vreau acum să-i spun lui Ionuț, dacă se va uita la acest video. Ionuț, îmi pare rău pentru ce s-a întâmplat ieri, însă mama mea a aflat și nu am avut ce să fac, deci da, îmi pare rău. N-am știut că se întâmplă așa ceva, dar da. Really? Bomba și el nu scoate 1000. Nu. A mea o scoate 1500. L-am bustat în sus. Și dacă vă întrebați care e cea mai mare carte a mea din toate cărțile de level, e Mini Hordul, am de level 12. Am nu-și vă arăt și profilul meu. Ăla am un prieten. Da. Suntem vecini de frici. Ăsta cred că să-i dau, mă duc la 2 crown-uri și pe urmă mă duc la 3 crown. Ok, el capra lui Vasile, nu va trăi mult. Giant Skeleton! Yes, mă, fix. Opa, îmi vreo problemă. This is no problem. Da! S-a apropiat cu deș. Îi dau clona. Clonez bomba. 3, 2, clon. Și a mea eu să am 2 ani. Opa, 2 bombe s-a dus. Fac un atac. Fogul și rip Și balonul. Și a mea chiar e rip, pot să mă spăl cu trofei. Gata, ți-am completat Gemrush. Trebuie să mă ridic în arena 8 și să dea mai mulți gemuri. Nu știu? Așa Da? și cu Golden Rush. Da. Adică îți prelungești Gemrush. Și poți mai fac încă? Da. I want the one, mai fac încă 250 ca să mai Gata, ai stat tipul m-a lăsat. Eu să am 2 ani. Mersi. Deci, da, atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Am fost Marius. Și în gemuri zăși și gemuri ți-l de 30, web 30. Nu, bă. De aici o, dar nu mai știu. Bă! Bomjii. Și mai trebuie încă un meci încă un meci îți trofee. Deci da, atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Am fost Marius. Nu uitați de like, subscribe și noi am dus. Pa, pa!